mamă, vreau doar să-și cer iertare. Știu că ți-am greșit de atâtea ori, mamă. Îți mulțumesc ca mie oară pentru ce-ai ascuns în sufletul tău. Îți mulțumesc, iubită mamă. Tu mi-ai dat viață, tu m-ai crescut. Știi, n-are rost să fie teamă. E rândul meu să te țin. Ne dați acel mesaj, vreți să-l citiți dumneavoastră? Sau îl citim noi? Îl citesc? Dragă mamă, chiar dacă destinul ne-a separat, drumurile, gândul nostru este mereu la tine. Îi mulțumim lui Dumnezeu că existi, îți mulțumim că ne-ai dat viață, că ne-ai crescut și educat, cum ai știut mai bine. Ești minunată și vei fi mereu. Te iubim cu toată puterea. La mulți ani, mămico, din partea Denisei. Vreți să-i transmiteți ceva Denisei? Ea știe și că e deosebită, că e un copil minunat, și ea și sora ei. Și mă doare așa de tare sufletul când e departe. Și îi mulțumesc din suflet că mai știe să facă așa surprize. Denisa, te pupăm și noi. Și o iubesc cu toată puterea și pe ea și fetițele și e minunată.